bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-un mediu în care fiecare cuvânt este analizat cu atenție, o frază simplă, dar semnificativă, poate declanșa o furtună emoțională. Așa a fost și cu declarația făcută de tatălui Slatirkoglu. Când a fost abordat de jurnaliști la o nuntă în familie, el a oferit un răspuns pe care mulți l-au interpretat ca o rază de lumină într-o poveste plină de umbre. Fiica mea face ce vrea, decizia ei este cel mai important lucru pentru mine, a spus el cu o seninătate care i-a dezarmat pe toți. Într-o lume în care familiile iau adesea partea cuiva, imparțialitatea sa a fost la fel de puternică pe cât a fost de neașteptată. Aceste cuvinte au fost primite ca un balsam pentru cei care încă mai cred în posibilitatea unei reuniuni între Slatirkoglu și Halil Ibrahim. Nu a fost doar o declarație paternă, a fost un act simbolic de sprijin emoțional, de încredere deplină în judecata fiicei sale. Spre deosebire de poziția binecunoscută, mai rigidă, a mamei lui Slatirkoglu, acest gest din partea tatălui a făcut o diferență crucială. Era ca și cum ar fi deschis o fereastră când totul părea sigilat cu un lacăt. Și în acel aer proaspăt, Halil Ibrahim a găsit un nou motiv să nu-și piardă speranța. Halil Ibrahim, care a fost evidențiat, analizat și chiar chestionat pentru istoria sa cu Slatirkoglu, a primit vestea cu o recunoștință discretă. Cei apropiați a actorului spun că, după ce a aflat cuvintele tatălui fostei sale iubite, a schițat un zâmbet slab pe care nu l-a putut ascunde. Poate că acea simplă frază a fost primul semn real că podul rupt dintre ei putea fi reconstruit, piatră cu piatră. Pentru că, în poveștile de dragoste marcate de familie, sprijinul unui tată poate însemna începutul unui nou capitol. Reacția de pe rețelele de socializare a fost imediată. Mesajele unui tată cu înțelepciune și în sfârșit ale cuiva care se gândește la fericirea lui Slatirkoglu s-au înmulțit. Fanii, care au urmărit fiecare pas al acestei povești turbulente, au interpretat declarația ca pe un vot de încredere în inima fiicei lor. Nu era vorba despre a lua partea cuiva, ci mai degrabă despre a avea încredere că dragostea, dacă este adevărată, își găsește drumul. Într-o epocă în care totul este pus la îndoială, acest gest de libertate paternă a fost revoluționar. Diferențele interne din familia Slatirkoglu nu fuseseră niciodată atât de evidente. În timp ce mama ei a adoptat o poziție distantă și uneori chiar critică față de Halil Ibrahim, tatăl a decis să dărâme acel zid cu o singură propoziție. Nu este vorba că neagă greșelile trecutului, dar prioritatea lui este clară: voința fiicei sale. Această poziție umanizează conflictul și îl mută la un nivel mai emoțional decât rigid, unde respectul de sine și maturitatea depășesc prejudecățile. Nu este ușor pentru o familie să fie în centrul unei furtuni mediatice, dar tatăl Slatirkoglu pare să fi înțeles că adevăratul sprijin nu înseamnă să strigi mai tare, ci să stai deoparte, chiar și în tăcere, lăsând persoana iubită să ia propriile decizii. Declarația sa nu conținea nici o cerere sau condiție. Doar un mesaj care a clarificat faptul că, orice ar decide Slatirkoglu, el o va susține. Și asta, pentru o fiică aflată în mijlocul haosului, valorează cât 1000 de discursuri. Povestea dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim, după cum știe toată lumea, a fost marcată atât de lumini, cât și de umbre. Dragostea pe care au împărtășit-o a fost atât de intensă încât și-a lăsat amprenta asupra amândurora. Deși mândria, neînțelegerile și presiunile externe au lucrat împotriva lor, a existat întotdeauna o flacără care ardea undeva. Cu această nouă binecuvântare paternă, scânteia putea fi reaprinsă. Și poate că, după atâtea furtuni, tot ce era nevoie a fost gestul potrivit, la momentul potrivit. Mass media bârfelor a început să speculeze despre o posibilă apropiere în urma acestui eveniment.
Ar putea fi acesta începutul unui proces de reconciliere familială? Ar putea cuvântul unui tată să schimbe dinamica ruptă dintre două inimi? Deși nimic nu este confirmat, simplul fapt că Halil Ibrahim s-a arătat receptiv este deja un semn. Pentru că atunci când cineva se simte acceptat, frica se diminuează și dragostea poate respira. Unii analiști emoționali care urmăresc îndeaproape poveștile celebrităților au clasificat această afirmație drept factorul esențial. Adică, punctul exact în care o poveste își poate schimba direcția. Și în lumea iubirii complexe, o scenă grandioasă nu este adesea necesară pentru a rescrie destinul. Doar o frază sinceră și bine plasată. Fiica mea face ce vrea a fost, fără îndoială, acea cheie secretă. O speranță mai mare a fost observată și în cercul de prieteni al lui Halil Ibrahim. Oamenii apropiați spun că atitudinea sa s-a schimbat de când a auzit afirmația. Nu este vorba despre a te grăbi înainte fără să gândești, ci mai degrabă despre a privi spre viitor cu mai puțină greutate pe umeri. Când familia unei persoane dragi deschide o breșă, inima se deschide și ea. Și Halil Ibrahim, care a rămas întotdeauna respectuos față de distanța impusă, poate face acum un pas mai departe. Slatirkoglu nu a comentat încă pe această temă, dar unii urmăritori au observat o postare recentă a ei cu o frază enigmatică. Vântul se schimbă în funcție de direcția sufletului. Deși nu se referă direct la Halil Ibrahim sau la tatăl său, mulți au interpretat-o ca o aluzie la noile vânturi care bat. Se îndreaptă sufletul său spre iertare și împăcare. Publicul continuă să se întrebe cum va reacționa mama lui Slatirkoglu la această nouă situație. Tăcerea ei de până acum a fost interpretată ca o rezistență persistentă, dar există și cei care cred că, dacă își va vedea fiica fericită și hotărâtă, în cele din urmă va ceda. Pentru că dragostea unei mame, chiar dacă este dură, poate fi transformată și dacă ea înțelege că lupta nu mai este inutilă. Poate că mai este timp pentru un consens familial. Acest eveniment a făcut pe mulți să reflecteze și asupra rolului familiei în relații. Uneori, dragostea adevărată nu este ruptă de lipsa sentimentelor, ci de presiunea celorlalți. Dar când chiar și părinții decid să sprijine necondiționat, se creează un spațiu sigur unde orice este posibil. Tatăl Slatirkoglu a dat exemplul la care mulți sperau. Lecția din acest episod este clară. Respectul pentru voința individuală este cel mai mare act de iubire pe care o familie îl poate oferi. Când dragostea unui cuplu se ciocnește cu structurile familiale, povestea se termină adesea cu durere. Dar dacă cel puțin unul dintre parteneri își deschide inima, se creează o prăpastie prin care poate intra reconcilierea. În aceste zile, numele Slatirkoglu a revenit în topicul subiectelor de modă, nu datorită unui nou rol, ci datorită unei expresii care i-ar putea schimba povestea personală. Oamenii sunt mai interesați ca niciodată să știe ce se va întâmpla în continuare. Își vor mai da ea și Halil Ibrahim o șansă? Va fi tatăl Slatirkoglu figura care pecetluiește pacea între ei toți? Între timp, fanii continuă să împărtășească fotografii vechi, videoclipuri și amintiri care mențin flacăra vie. Dragostea dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim, pe care mulți o credeau îngropată, dă acum o nouă speranță. Totul datorită unui tată care a decis să aibă încredere în inima fiicei sale. Și când se întâmplă asta, dragostea se simte mai puțin singură. Timpul va spune dacă această poveste va avea un nou capitol. Dar adevărul este că, cu fiecare gest de sprijin, inimile frânte încep să bată din nou. Și dacă există un lucru pe care această poveste l-a dovedit, este că, chiar și atunci când totul pare pierdut, dragostea poate găsi căi neașteptate. Pascali